Crăciunul este un moment magic, plin de iubire și conexiune sufletească. Oferirea de cadouri spirituale reprezintă o modalitate minunată de a transmite gânduri pozitive și energie bună celor din jur, fără a cheltui o avere. Iată o selecție de idei detaliate care să inspire și să aducă lumină în viața celor dragi, fie că este vorba despre familie, prieteni sau colegi. Lumânările parfumate sunt perfecte pentru a crea o atmosferă caldă și liniștitoare. Alege lumânări cu arome spirituale, precum lavanda pentru relaxare, scorțișoara pentru abundență sau salvia pentru curățare energetică. Aceste lumânări pot fi personalizate cu un mesaj pozitiv sau un simbol sacru, precum un nod roșu pentru protecție. Cristalele sunt cadouri mici, dar pline de semnificație. Ametistul oferă pace interioară și echilibru, cuarțul roz simbolizează iubirea necondiționată, iar obsidianul protejează împotriva energiilor negative. Acestea pot fi ambalate în săculeți din mătase, împreună cu o descriere despre proprietățile fiecărei pietre. Seturile de bețișoare parfumate, palo santo sau tămâie, sunt ideale pentru purificarea spațiului. Acestea pot fi ambalate frumos și însoțite de o notiță care explică utilizarea lor în ritualuri simple de curățare energetică. O carte despre meditație, afirmații pozitive sau dezvoltare spirituală poate fi un dar plin de sens. Alternativ, un caiet decorat manual cu citate inspiraționale sau mantre poate aduce lumină în fiecare zi, oferind un cadou personal și semnificativ. Un săculeț umplut cu salvie, rozmarin, mentă sau lavandă poate servi drept protecție și sursă de relaxare. Fiecare plantă are un simbolism unic și poate fi utilizată pentru purificare sau liniștire. Un jurnal poate fi o invitație la introspecție și recunoștință zilnică. Alege un caiet simplu și adaugă o notiță care să încurajeze persoana să scrie despre momentele pentru care este recunoscătoare. Brățările din mărgele naturale, precum hematitul pentru echilibru sau jadul pentru prosperitate, sunt accesibile și semnificative. Acestea pot fi decorate cu simboluri precum copacul vieții sau floarea vieții. Un borcan decorat festiv, umplut cu mesaje de suflet, afirmații pozitive sau mantre scrise pe bilețele colorate, poate fi citit zilnic pentru inspirație și gânduri bune. O figurină simbolică, cum ar fi un înger sau un lotus, poate fi un dar plin de semnificație spirituală. Obiectele mici, dar valoroase ca energie, sunt ideale pentru a aduce bucurie celor dragi. Pachetele de ceaiuri naturale, cum ar fi mușețelul pentru calmare sau teiul pentru somn liniștit, sunt daruri liniștitoare. Acestea pot fi însoțite de o descriere despre beneficiile lor spirituale. O mandală desenată manual sau un simbol sacru poate transmite pace și echilibru. Acestea pot fi încadrate simplu pentru a fi expuse în casă. Codurile Agesta scrise pe foi decorate manual pot reprezenta abundență, vindecare sau iubire. Acestea pot fi însoțite de o explicație despre utilizarea lor în meditație sau manifestare. Globurile de Crăciun personalizate cu simboluri precum îngerii sau copacul vieții sunt cadouri festive și semnificative. Acestea pot fi create manual sau cumpărate accesibil. Fiecare dintre aceste cadouri poate fi personalizat și oferit cu un gând bun sau o binecuvântare scrisă. Alegând un cadou spiritual, transmiți nu doar un obiect, ci și energie pozitivă, speranță și lumină în viețile celor dragi. Crăciun fericit și plin de iubire!